Balanțele mele frumoase, ce faceți, dragilor? Bine ați venit la etalarea pentru luna martie. Etalare generală, bineînțeles, țineți cont de acest aspect. Crucea celtică și vom scoate în plus, ca așa cum ne-am obișnuit în ultima perioadă, o carte pentru o provocare, una pentru o surpriză și concluzia etalării, să vedem care va fi. Hai să vedem energia ta în această lună, 6 de bâte. 6 de bâte este energia orgoliului sau a mândriei de sine. Sunt mândru de mine, sunt mândru unde am ajuns, sunt mândru, nu știu, mă fălesc așa într-un fel sau altul. Este cartea ego-ului, dar pentru mine este cartea ego-ului sănătos, acela care a luptat și care își merită, hai să spunem așa, aplauzele, da? Este o energie de, hai să o numim într-un fel sau altul, putere personală, mă simt mult mai sigur pe mine, mă simt mai îndrăzneț, mă simt mai, nu știu, am chef să lupt mai mult pentru ceea ce îmi doresc să obțin sau pentru obiectivele pe care le am. Aici avem un 2 de cupe sub acest 6 de bâte, poate unii dintre voi ați reușit să, pe o parte, pentru că ceea ce văd aici pare ceva preocupant, pe o parte avem un 7 de cupe și avem un 9 de spade și acest 2 de cupe. Pare că unii dintre voi ați reușit, ați ieșit, hai să spunem, învingători, pentru că este o carte a succesului, a celui care a ieșit învingător dintr-o bătălie. Unii dintre voi probabil că ați reușit să depășiți, da, să ieșiți din niște iluzii, pentru că așa erau practic așezate cărțile, da? 9 de spade era ultima carte. Să ieșiți, să rupeți, îmi vine să spun, cum se zice în românește, aici se zice ciso, magia sau, hai să spunem, legăturile la ochi, ai fost cumva legat într-o relație, îți făcuse foarte multe iluzii sau cel puțin a fost o idealizare de-a ta unui fost partener de viață pe care ți-a dat mari bătăi de cap și acum, în sfârșit, parcă în luna martie începi să te simți mai pe picioarele tale și să zici, ok, am depășit această persoană, această relație. Am ieșit din butoiul cu melancolie în care credeam că era sufletul meu pereche și, na, ce știu eu, fiecare ne spune multe lucruri, nu? Despre persoana pe care o idealizăm. Și pare că aici ai închis, nu neapărat de totuși a trecutului, însă ai reușit să depășești să transcezi, pentru că așa de frumos sună cuvântul ăsta, să treci peste acea iluzie pe care ți-o făcuse, da? Sau idealizare. Situația, regina de spade, ok. Aș spune că atitudinea ta încearcă să o ții cumva, hai să spunem, sub control. E un sfat așa pe care ți-l dau de burtă, pentru că indiferent cât de puternic pare că te simți și că ești în stare acum să te având din nou în lumea iubirii sau pe terenul iubirii, ținând cont de faptul că această fostă relație ți-a dat multe bătăi de cap, da? Să o depășești, acea fostă persoană, poate să te fi adus într-un punct în care să fii foarte critic sau critică cu posibil noi parteneri sau, mă rog, dacă ești într-o relație și ați reușit să depășiți o perioadă complicată între voi doi, aici să devii în luna martie un pic mai critic, mai acid, mai, cum să spun, hai să zicem ca un arici mai țepos așa, da? Încearcă să, eu îți dau sfatul, încearcă să, ok, fii orgolios pentru că ai reușit sau ați reușit să treceți peste, fii mândru de tine, dar nu îmbrăca această poziție, da? Nu îmbrăca această poziție de răceală în cazul celor singuri,
și nici haina criticii aspre. Nu. Regina de spade este o energie care ne poate ajuta în continuare să rezolvăm într-un mod foarte realist, da? Realismul este foarte ok să-l avem, să-l aveți, pardon, că e despre voi, dar nu acel realism radicalist, ok? Pentru că regina de spade este foarte ca la carte, trebuie să fie, domne, nu este flexibilă absolut deloc, da? Și avem magicianul. Ok. Și eremitul. Eremitul este o formă de înțelepciune pe care o avem, însă eremitul, din punct de vedere negativ, știți că mie nu îmi place foarte tare energia eremitului, pe atât cât vorbesc alții tarotiști despre eremit ca fiind înțeleptul din noi. Da, și eu în cursul meu de tarot am zis că reprezintă acest aspect. Ideea este că noi nu putem fi înțelepți, dragii mei, sau nu putem să avem acces la acest înțelept din interiorul nostru dacă noi nu facem introspecție în ceea ce ne privește, da? Nu trebuie să-l inspectăm, da? Sau introspectăm doar pe celălalt. Aici, cu regina de spade, putem să fim foarte critici cu celălalt, dar nu sunt autocritica să mă văd pe mine, băi, stai puțin, că și eu am și eu păsăricile mele, da? Și eu am avut implicarea mea în această relație și eu am fost cu capul norii și eu m-am lăsat dus de val, da, dusă de val și eu am idealizat persoana asta și am dat mai multe decât, da, mai multe calități decât ar fi avut, adică aici hai să încercăm, dacă vorbim despre înțelepciune și introspecție, hai să o facem în primul rând cu noi, să ne vedem bubele din capul nostru întâi și apoi avem dreptul să zicem tu. După ce eu m-am autoanalizat și am zis ok, asta a fost participarea mea în această relație, îmi asum, aici da, sunt un înțelept, îmi asum și nu devin rece ca gheața și critică cu posibil parteneri, da? Sau cu partenerul de viață, încercând să, nu știu, aici putem să vorbim despre manipularea cuvintelor. Manipulez cuvintele atât de bine și îl fac pe celălalt să vadă că eu sunt cea mai înțeleaptă în relația asta și el trebuie să mă asculte pe mine, că dacă nu mă ascultă pe mine, jar mănâncă cumva, da? Așadar, dragii mei, hai să încercăm să, dacă tot vorbim aici despre mental și despre claritate mentală, mai bine zis, și avem cuvintele la noi, pentru că suntem foarte inteligenți în regina de spade, să nu folosim această inteligență pentru a manipula ca celălalt să ne urmeze ca un orb așa, uitându-se în pământ, fără să chestioneze absolut nimic. De-aia spun. Situația în luna martie ne arată faptul că probabil ar trebui să mergi către propria introspecție, să vezi toate dedesubturile, da? Și puterea, pentru că magicianul este puterea noastră personală, avem acces la toate energiile când apare magicianul. Hai să nu folosim doar cognitivul, mai avem și altceva în noi, în afară de doar minte și obiectivitate și, nu știu, adevăr și așa mai departe. Nu. Avem și monede care înseamnă realitatea pe respectivei situații, avem cupe care sunt sentimentele sau emoțiile noastre, avem bâtele care sunt modul în care folosim sau modul în care acționăm sau modul în care, din nou, hai să spunem, vrem să reîncepem ceva, da? Pentru că bâta înseamnă acțiune și înseamnă o oportunitate. Înseamnă vitalitate, înseamnă chef, înseamnă, nu știu, da? Deci aici avem nevoie să recurgem la toate
aceste elemente, nu doar la minte, pentru că regina de spade rămâne doar pe minte și pe cum știe ea că trebuie să facă lucrurile din punctul ei de vedere mental, da? După cum a interpretat ea povestea și așa mai departe. Mare atenție, e cu skepsis aici la voi luna martie, hai să vedem, în mentalul tău vezi, deci aici avem un blocaj, tu ești blocat undeva, blocată undeva, într-un soi de așa e, domne, cum cred eu, cum gândesc eu, e cel mai bine. De-aia vorbim despre energia spadelor pe negativ. Atenție mare. Hai să vedem. Caleașca. Aici e ca și cum se spune, hai, zbrr, ieși de acolo din mintea ta, din acel cerc vicios mental în care gândești, ieși de acolo și avem 6 de monede și fii corect, cântărește cu, hai să spunem așa, cu dă-i cezarului ce al cezarului. Fiecare dintre noi trebuie să recunoaștem și să vedem nu doar gunoiul din ochiul celuilalt, ci și mai ales pe al nostru. În primul, dacă noi ca oameni, dragi mei, dacă noi ca oameni, întâi ne-am face treaba noastră și nu ne-am uitat la celălalt, da? Să proiectăm pe el toate rahaturile, fiecare dintre noi am ști să ne rezolvăm problemele, dar atunci când nu ne uităm la noi și ne uităm la celălalt și arătăm doar către el, atunci este când se duce totul de râpă. Pentru că atunci ego-ul nostru se umflă. Aici avem ego. Eu am zis mândrie. Energia ta poate să fie egoică pentru alții dintre voi, da? Să fii foarte egocentrist așa și să zici, păi stai puțin, mi-ai făcut tu mie, mi-ai dat o grămadă de bătăi de cap în ultimul an, poftim, ce mai, dacă mă duc mai la fund, cine știe ce mai descoper, da? În ultimul an mi-ai dat o grămadă de bătăi de cap, am trăit cu speranță că o să, nu știu, că o să te schimbi, că o să te implici în relație, că o să bla bla bla, nu știu, fiecare ce a zis. Nu mai tată, gata de acum, aici egocentrismul este la el acasă și zice stop, eu întâi. Eu am luptat, mi-am făcut treaba mea, acum fă și tu. Și aici poți să devii foarte, foarte critică ca persoană, da? Și să începi să manipulezi ca celălalt să te urmeze pentru că tu ai dreptate aici, adevărul tău. Problema este că există o situație de o buclă mentală în care tu te învârți, în care e ca și cum hai să zicem așa, că s-a implementat în mintea ta conștientă, băi, eu cu ăsta n-am cum, sau n-am cu cine, domne. Ok, dacă n-ai cu cine, n-ai cu cine, du-te, fii corectă cu tine, ieși de acolo. Dacă vezi că nu e și nu e, degeaba stai și îți bați capul, degeaba o să stai să fii critică și extrem de acuzatoare și așa. Nu. Aici e vorba despre, ok, ai de ales aici. Aici 6 de monede nu înseamnă alegere, însă aici avem liberul arbitru. Cât mai, da? Gândește-te, pentru că aici e bucla ta, gândește-te, cât mai stai în acea situație care te încarcerează, practic, da? Când soluția este foarte simplă. Ia-te și du-te. Așa, poate te vei simți în pace sau împăcat cu tine și echilibrat. Te vei reechilibra. Însă, eu aș tinde să insist pe prima variantă pe care am spus-o, fii corect cu tine întâi și apoi vezi dacă într-adevăr nu este doar un fixism mental pe celălalt. Evaluează tu foarte bine situația, evaluează, da? Cântărește, că avem aici și justiția, avem balanța. Cântărește foarte bine și vezi, sunt reale cu adevărat sau doar tu îți spui ție același lucru? Băi, doar eu am tras pentru relația asta. Fii sincer cu tine, că aici este despre corectitudine.
Mm, știu că nu este ușor de înghițit ceea ce zic, dar întotdeauna totul pornește de la noi și se termină cu noi. În subconștient, regele de băte este imaginea ego-ului, da? Poate fi, aici e vorba despre, Doamne, eu sunt, eu merit, păi, până când o viață amară și un trai neliniștit, da? Sau cum era? Hai să vedem cu regele ăsta de băte ce avem în subconștient. Cavaler de monede. Și avem o împăcare aici, sau mă rog, temperanță. Și mă mănâncă nasul. Temperanța este echilibru. Eu aș spune că dacă ne vorbești despre un echilibru, e ca și cum, ok, tu ai implementat, oricum balanța are implementată în ea, în ADN-ul, cum zic eu, căutarea echilibrului. Asta este foarte clar. Am vorbit despre arhetipuri arhetipurile din zodiac și vedem, sau mă rog, știm că balanța are tendința să caute echilibrul tot timpul. Ideea este că, ok, tu ai asta implementat în mintea ta subconștientă. Însă echilibrul ăsta are legătură cu acțiunile noastre, pentru că băta înseamnă acțiune, acțiunile noastre, indiferent că au fost sau nu știu, bine făcute, dacă au fost din ego, din ăla, da, cum am zis, din mândrie, din, nu știu, alte forme ale ego-ului nostru, sau s-a implementat și realismul, adică, băi, am fost, adică, nu că am fost realistă, sunt într-adevăr, hai să zicem, corectă cu adevărat. Se pupă realitatea cu ceea ce zic eu că am făcut sau că este acest partener. Pentru că eu caut să existe echilibrul. Dar echilibrul și împăcarea, pentru că practic aici vorbim despre, hai să numim așa, nu știu dacă trecem cu vederea. Ce putem să trecem cu vederea într-o relație? Depinde de fiecare dintre noi, dar eu aș spune că cel mai sănătos să trecem cu vederea sau să încercăm să echilibrăm, pleacă de la, nu avem cum să, dacă nu suntem sinceri, cum am zis, da, să vedem ambele talere ale balanței. Hai să spunem că ce putem să tolerăm într-un fel sau altul este, pentru o perioadă, este nefăcutul nimic sau faci odată la 5 luni un pas către mine sau către relație. Răbdarea, da? Putem să încercăm să fim foarte toleranți și răbdători, mă rog, sau să avem răbdare ca să vedem evoluția faptelor reale ale acelei persoane sau inclusiv ale mele, da? Dar nu dintr-o poziție de superioritate, pentru că aici este vorba despre, ok, eu pot să tolerez să am răbdare, sau mă rog, pot să am răbdare ca să fie bine, da? Că de aia vorbim despre balanță în ADN-ul ei. Ca să fie bine stau și aștept, dar aștept de pe o poziție de superioritate uitându-mă, da, aici n-am cum să nu spun asta. Avem acea privire de sus critică, dar nu aia cu nasul pe sus, aia critică în care te aștept să faci cea mai mică greșeală ca să-ți dau la temelie. Nu e despre asta, pentru că aici în subconștient
Dacă tu vrei într-adevăr ca lucrurile să se așeze, dacă vrei într-adevăr ca lucrurile să se calmeze, dacă vrei într-adevăr să mai dai o șansă, pentru că înseamnă împăcare, nu o face de pe o poziție de superioritate. Dă-i voie acelui om, dar nu-i că dă-i voie. În primul și în primul rând, atitudinea ta nu trebuie să mai fie tu sau tu trebuie să faci ce zic eu pentru că eu sunt aia cu capul pe umeri, că văd că tu ești tururu. Da? Atenție mare! Gradul de superioritate și ego-ul sau mândria nu ne duce, dragii mei, la echilibru, nu, din contră, ne duce la... De-aia spun, privește foarte bine realitatea, care este, care a fost, care e atitudinea ta acum, care a fost atitudinea ta în trecut. Sunt foarte multe de înghițit cumva. Uite în trecut, 7 de spade, cine? Aici putem să vorbim despre autosabotaj, putem să vorbim despre manipulare, despre minciună, alte monede în legătură cu relația sau în legătură cu banii. Furt, poate să fie furt, ți-ai furat singur căciula. Da? Despre asta e vorba cu autosabotajul. Fiecare dintre noi putem să avem momente în care încercăm să facem pe, hai să spunem așa, cum se zice, pe ascuns anumite lucruri, în secret, da? Să nu ne știe nici vântul, nici pământul și că sunt chestii legate de bani, nu știu, uite, sunt cheltuitoare așa, ca un copil din ăla, văd o jucărie și o vreau și eu. Și poate că au existat influențe de genul ăsta, dacă discuțiile, problemele pe care le-ați avut au fost și legate de bani sau, atenție aici, de copii, domne, copiii și copiii au influențat. Acum, eu nu vreau să fiu înțeleasă greșit. Și eu sunt mamă, dar eu nu mă refer că, vezi, Doamne, din cauza copiilor sunteți voi unde sunteți, influența copiilor asupra relației noastre de cuplu. Doamne, copiii săraci n-au nicio vină. Noi suntem ăia dobitoci care, cică suntem adulți și noi, cică, nu mai știm, domne, că avem, cică, un cuplu. Și dăm tot timpul așa, din mâini și din picioare, aoleu, copilul trebuie să mănânce, vai, copilul trebuie să... când e mic și până în, ce știu, 5 ani, că după aia, slavă Domnului, știu să se îmbrace singur, știu să-și facă baie singur, știu să mănânce singur, nu trebuie să le mai dăm cu lingurița, dar aici v-ați autosabotat relația pentru că chipurile copilul sau copiii, da? Și ați devenit aici o stană de piatră și critică cu partenerul de viață pentru că voi ați stat și ați fost doar copiii și relația noastră, da? Despre ce vorbim? Pentru că intervenția copiilor nu este fizică, nu copilul vine să-ți distrugă relația. Tu, pentru că ești cel care... Aici există manipulare, da? Deci aici vrăjală, da? Vrăjală de aia pe față. Bag copiii la înaintare, că nu pot, că n-am chef, că da, zic orice, numai ca să nu... Numai să nu privesc realitatea, numai să nu investesc, da? în relația mea. Fug, da, obir cu fugiții din relație, zicând, da, nu, stai că e copilul bolnav, stai că, nu știu. În fine, eu nu mai vreau să intru mai rău în chestia asta, mai adânc, pentru că nu are sens. Dar aici vorbim despre asta. Sau, dacă nu vorbim despre copii, vorbim pur și simplu despre comportamente infantile, ori astea cu cheltuielile pentru că, nu știu, sunt mână largă și nu-mi dau seama și a afectat relația pentru că relația noastră și din cauza banilor, dragii mei, ajunge de foarte multe ori să afecteze relația de cuplu, lipsa banilor sau cheltuirea aiurea, da? Și asta o spun tot din experiență proprie, nu o scot din burta mea acum, cine n-a trecut prin asta să experimenteze, să vadă dacă relația lor o să mai fie atât de frumoasă și fericită când aruncăm cu banii așa pe geam și stăm cu degetul în gură până ajungem la
începutul lunii să luăm banii din nou. Aici vorba despre, ok, dacă nu are legătură nici cu banii și nici cu copiii, are legătură cu acest comportament infantil, autosabotant sau ascundem anumite lucruri, ne prefacem aici, e prefăcătorie, ne prefacem că totul e bine, ne mințim singuri într-un fel sau altul și îl mințim și pe celălalt. Da, iubire, e totul ok, stai liniștit, adică totul s-a dat după perdea, așa, s-a ascuns sub preș anumite lucruri serioase care, băi, parcă mi-aș fi dorit să le spun, nu le-am spus, dar le-am acumulat aici în mine, că eu mi-am făcut aici o poveste de asta, un cerc vicios în capul meu despre avansul relației mele, despre reciprocitate, dacă există sau nu, da, adică ce am învățat multe în trecut, da, ci că am învățat multe, că aici avem un învățăcel, ăsta s-a pus cu burta serios pe carte. Am învățat multe în trecut despre ce înseamnă relații, despre ce înseamnă să fii manipulat, înșelat, mințit, păcălit. Ok, am învățat multe. Cât de multe în realitate am învățat când eu sunt aici în acest blocaj în care nu reușesc să avansez, să înțeleg, băi, ce înseamnă mă cu adevărat reciprocitate? Pentru că de aia spun că aici e vorba despre, ok, hai să văd 50-50 ce am făcut eu, ce ai făcut tu în relația asta, că altfel nu ieșim la capăt. Da? Altfel nu ajungem nicăieri, nu ajungem nici la echilibru, nici la împăcare, cu toate că în ADN-ul meu e că eu vreau, domne, aici o relație stabilă. Care e bucla mentală? În următoarele 3 luni avem treiul de cupe. Treiul de cupe arată hai să o numim o sărbătorire, arată o recoltă, da, o culegere a recoltei, este cartea optimismului, este cartea prieteniei. Pajul de spade și împărăteasa. Da, interesant, îmi vine un mesaj foarte tare care zice așa, în următoarele 3 luni de zile sau de acum în 3 luni de zile, poate că chipul tău, pentru că aici cum avem un blocaj mental pe critică și pe mândrie și pe orgoliu, într-un fel sau altul, aici avem următoarele, sau de acum în 3 luni de zile încearcă să fii mai optimist, mai prietenos, dar nu optimist și prietenos aiurea, da? Nu despre asta vorbim. Despre a implementa optimismul ca să vezi ce rezultate poți să obții în viața ta când ești mai zâmbitor, mai vesel, nu așa acru. Aici e multă acreală și multă critică și multă cruzime și multă superioritate, da? Mai ales intelectuală. Pajul de spade vine cu mesajul învață să te valorezi cu adevărat, dar nu a te valora prin băi sunt mândru. Deci eu insist că ce am văzut în trecut pare că ai depășit, însă cu ce văd în prezent pare că nu atât de tare. Ok. Învață să te valorezi cu adevărat. Ce înseamnă să mă valorez cu adevărat? Aici avem împărăteasa. Voi știți foarte bine că eu mereu descriu împărăteasa ca fiind o persoană completă. Ce înseamnă completă? O persoană care știe să fie om. Om, nu vorbim doar despre femei, să fie ea femeia perfectă, pentru că aici avem întruchiparea femeii perfecte, da? Aia care știe să fie, nu știu, să fie și mamă, știe să fie generoasă, știe să asculte, să asculte, nu să asculte de cineva, ci să asculte ce îi se spune, este aliment pentru celălalt, da? Este nutritivă, da? Dă din tot sufletul ceea ce are și dă din abundența ei, pentru că ea știe că niciodată nu o să dispară din ea aceste resurse. Vorbim despre acea poziție a acelei persoane care știe cu adevărat cine este și
chiar dacă oferă, pentru că avem foarte multă generozitate aici, chiar dacă oferă, ea oferă pentru că ea este pur și simplu abundență, nu pentru că se obligă să ofere. Își asumă ce oferă. Ea nu oferă pentru a primi altceva înapoi. Aici noi am vorbit despre reciprocitate. Ideea este alta. Că în momentul în care eu am un blocaj, pentru că nu știu unde să mă opresc, domne, aici, da? Pentru că aici am mare viteză. Nu știu unde să mă opresc ca să fie bine. Ori e prea mult, ori poate că dau cu țărâita. Nu dau în echilibru, nu știu. N-am înțeles. Ceva n-am înțeles aici. Am un blocaj. Într-un fel sau altul ți se spune că ai 3 luni la dispoziție să înveți ce înseamnă cu adevărat să fii o persoană totală, completă. Cum să explic eu mai bine ce înseamnă împărăteasa asta? Nu vreau să intru în... Da, n-am cum să nu intru în psihologie ca să explic lucrul ăsta. Orice relație se bazează pe reciprocitate, corect? Corect. Ca să știm cu adevărat ce înseamnă sau să știm unde este echilibrul și reciprocitatea sau să vedem dacă primim în aceeași măsură în care noi dăm. Întâi și întâi avem nevoie de o muncă personală în care să existe acel respect de sine și valori personale în care, domne, eu știu, eu mă cunosc pe mine foarte bine, m-am investigat pe mine foarte bine, pentru că aici este despre a-ți investiga propriile tale valori, în ce te face pe tine să simți care este prețul tău, pentru că eu mereu zic prețul corect pe tine, care sunt principiile tale de viață, ce ai permite și ce nu ai permite din partea unui partener, care e limita răbdării tale, care e limita căutării acestui echilibru, adică sunt anumite, e o listă întreagă de principii și valori pe care fiecare dintre noi trebuie să o avem cumva implementată înăuntru nostru ca să ne cunoaștem în primul și în primul rând noi propriile noastre limite. Și atunci știu până unde pot să merg cu generozitatea și până unde trebuie, ca să nu ajung să fiu o țață de aia critică și să-l scot pe ăsta la tablă toată ziua, bună ziua, bă tâmpitule, că nimic nu faci bine, niciodată nu mă satisfaci, niciodată, da? Deci aici e despre asta. Hai, încearcă să faci cu adevărat, da? Nu... Iluziile nu, ești de acolo. Cu adevărat fă această muncă, această listă de ce ai putea și ce nu ai putea să mai accepți vreodată într-o relație. Pentru că atunci vei vedea o recoltă, da? Atunci vei culege ceva. Până atunci vei bate pasul pe loc și tot nu vei ieși din povestea fixă pe care ți-o spui. Eu nu înțeleg, domne, unde începe și unde se termină reciprocitatea. Se termină acolo unde ești tu. Acolo unde te-ai găsit pe tine și zici cu asta pot, cu asta nu pot. Pentru că atunci vom ști să punem limite elegante, pentru că aici avem foarte multă eleganță, da? Știu să pun limite elegante, la timp, pentru că aici sunt foarte atentă și zic, ok, stai așa că ai sărit calul aici cu foarte mare eleganță, îți spun prietenește, dragă soț, îmi pare rău, ai dat cu buta în baltă în legătură cu situația în care ne aflăm, hai să vedem cum rezolvăm, pentru că aici nu e ce trebuie, da? Nu devin acea țățică care nu face decât să dea din deget. Provocarea
Provocarea e să fii realistă, dragă om. Realistă, dragă persoană, pardon. Da? Fii realistă. Hai să vedem cu ce vine. Cu ce realitate sau ce realitate ne arată acest rege de monede. Realistă și sinceră. Și hai să spunem axată pe adevăr, sinceritate, aici corectitudine din nou. Aici avem judecătorul suprem, aici avem judecătorul corect, da? Ăla care, Doamne, exact cum am zis mai devreme, dă-i cezarului ce al cezarului, fiecare dintre noi suntem un cezar, dă-ți ție ce crezi că trebuie să-ți dai și dă-i și celuilalt ceea ce crezi că trebuie să-i dai. Să primească. Aici e vorba despre sunteți provocați să vedeți realitatea și să investiți, pentru că regele de monede e regele Midas, ăsta tot ce atinge transformă în aur. Cu ce putem să venim noi în relația noastră dacă nu suntem realiști, corecți și nu suntem dispuși să rezolvăm, ci să stăm în defensivă, să ne apărăm, fiecare dintre noi ne apărăm teritoriul și ne apărăm părerile. Niciodată nu o să rezolvăm absolut nimic. Când suntem cu spada în mână, și poate că amândoi ați ajuns să fiți cu spada în mână în acest moment. Când suntem cu spada în mână în această viață, indiferent că sunteți singuri sau... Da, ideea este că și pentru cei singuri, dacă sunteți critici cu ceea ce vine către voi și nu există niciun soi de, hai să spunem așa, evaluare corectă, cântărire corectă, există un fix mental că toți bărbații sunt așa, toate femeile sunt așa și da, eu vreau, știi, eu vreau să am o viață de cuplu, dar știi, nu se întâmplă nimic în viața mea, dar eu nu mă văd pe mine, Domne, că sunt aici ca un arici, că de-aia vorbim despre asta. Eu nu-mi dau seama că în trecut mi-am autosabotat relațiile serioase pentru că m-am comportat ca un copil care a dat bir cu fugiții sau habar n-am ce-a făcut sau a manipulat sau a mințit sau așa, da? Așadar și cei singuri, căutați-vă, dragii mei, odată pe voi cu adevărat și începeți să fiți mai deschiși, mai prietenoși, nu mai fiți așa arici. Pentru că realitatea este care este. Că tu ești pe defensivă și că tu ești cu adevărul suprem. Nu există adevărul suprem. Tu poți să spui povestea pe care o spui despre tine, despre relații, despre oameni, poți să spui în toate felurile în care vrei. Nu, aici avem o mare defensivă. Ori ești corect cu tine și cu viața și cu ceilalți, ori mai bine mucles, cum se zice. Da. Hai surpriza să vedem. Spânzuratul, nabelea. Surpriza poate să fie iluminarea. Uite așa, băi, se aprinde becul, da? Pași de bâte, se aprinde becul și vezi, sau în sfârșit vezi și cealaltă fațeta monedei sau, da, cum vrei tu, vezi? Ce vezi? Vechiturile astea, dragii mei, marele preot, da, poate să fie o altă energie interesantă despre care se vorbește mult, că ar fi o altă energie de înțelepciune, dar nu avem cum să ajungem să avem acces la înțelepciune până când noi nu, hai să zicem, ne-am iluminat, noi n-am înțeles, noi n-am văzut problema pe toate părțile și în toate felurile. Ce soi de înțelepciune vrem sau de înțelepți vrem să credem că suntem, dacă aici avem imaginea infantilă, dacă aici avem acel instinct pur în interiorul nostru și atât. Dacă aici ce am învățat sau ce am văzut acasă, ce am moștenit de la părinți, da, de la mediul nostru înconjurător când eram copii, ar trebui poate să ne dea de gândit că comportamentul nostru este unul poate copiat și nici de cum, doar din experiențele pe care le-am avut.
Pentru că în general, până când să ajungem noi să ne maturizăm sau să învățăm multe lucruri pe parcursul vieții din relațiile noastre, pentru că acolo învățăm cel mai mult despre viață, în primul rând am învățat de acasă. Noi avem o viziune, da, a ce înseamnă o relație tradițională din ceea ce noi am văzut când eram mici copii. Aici se vede cu foarte mare claritate, da? Și primul nostru instinct când intrăm într-o relație este să ne comportăm cu ceea ce am interiorizat ca niște papagali, pentru că copiii, când suntem mici, da, de fapt, când suntem copii, ceea ce facem este că ca maimuțele, ce vedem mai facem și noi, da? Și asta, hai că asta a arătat și știința, asta nu am inventat-o eu, știm cu toții, doar trebuie să ne gândim și să evaluăm și să dăm timpul înapoi. Și primul nostru instinct, sau cel puțin comportamentul nostru instinctiv în relațiile noastre, este ăla pe care noi l-am copiat sau l-am văzut și s-a implementat în memoria noastră infantilă sau în memoria noastră a trecutului nostru. Da? Și atunci, aici, surpriză poate să aibă hai să spunem așa, poate să existe un soi de iluminare pentru unii dintre voi și de înțelegere și să ziceți, wow, în sfârșit mi-am dat seama, da mă, uite, așa se purta și mama sau și tata sau nu știu, habar n-am, nu contează, cineva din mediul tău înconjurător care pentru tine a avut un impact în copilărie, da? Și atunci mă iluminez și atunci devin înțelept și atunci îmi văd și eu partea asta infantilă și zic, aoleu, în sfârșit m-am prins și eu, da, de ceva. Surpriza pentru alții dintre voi poate să fie o suspendare, adică o suspendare a relației, a căsniciei, poate să fie așa undeva să vă dați seama că ori cineva pune pauză, că ești tu, că e celălalt, nu are importanță și, hai să spunem așa, un soi de, eu simt aici un soi de libertate, vine să spun, ca și cum mă simt un pic așa, simt că respir un pic, da? Mă simt mai ușoară că s-a pus o pauză sau, mă rog, se va pune o pauză. Pentru alții dintre voi poate să fie timpul, pentru că spânzuratul ne arată o situație stătătoare. Este nevoie de timp pentru a evalua ce facem cu relația noastră sau ce fac în legătură cu relațiile viitoarele persoane care pot intra în viața mea pentru cei singuri. Bineînțeles, evaluând comportamentul meu, pentru că aici avem n-aș spune un jucător, dar aș spune o persoană foarte, nici nu aș insista pe comportamentul infantil, mai repede aș spune pe acel zvâc din interiorul nostru, acea flacără, pentru că bâta înseamnă foc, înseamnă flacără, acea flacără care arde în mine, ce fac cu flacăra asta care arde în mine, cum o integrez ca să pot să am o relație serioasă, de lungă durată sau tradițională, da? Putem să vorbim despre consiliere, ai nevoie de consiliere, du-te la terapie, nu știu, fă ceva în privința acestui foc care arde în tine și care poate nu te lasă într-un fel sau altul, pentru că avem multă curiozitate, multă dorință de experimentare în continuare și aici tindem cu acest pași de bâte, trebuie văzut dacă tindem să mergem din floare în floare în loc să ne concentrăm pe cum să construiesc o relație, hai să spunem așa, de compromis. Fuga de compromis, frica de compromis. Pot fi multe lucruri. Concluzia, turnul. Deci aici ori vă iluminați, ori se termină
totul, ori sunteți așa sau va exploda totul, pentru că aici avem această conotație de oală sub presiune. Din două una, dragii mei. Ori se face lumină, nu întuneric, luna, în trecut, ori ies la suprafață toate rahaturile. Wow, da. Cel mai pozitiv lucru pe care îl văd în această concluzie este că sare în aer orice urmă de legătură necurată, blestem, numește-l cum vrei. De ce spun asta? Pentru că această combinație este singura combinație care ne arată într-un fel sau altul, ca să descriem magia sau să descriem legăturile astea gen am avut cu unile legate sau mi s-au făcut vrăji, da, sau nu știu, numește-l cum vrei tu. E ca și cum aici dispar toate tâmpenile din capul nostru, pentru că de foarte multe ori, da, eu nu zic că nu există vrăji, blesteme sau că nu se leagă de noi chestiile astea, nu zic că nu există. Bineînțeles că există magia neagră și alte tâmpenii. Ideea este că de foarte multe ori sunt doar propriile noastre credințe, că am fost blestemat, că mi-au legat cununile, că mi-au nu știu ce, nu. Dispar toate tâmpenile astea din capul meu și mă iluminez odată. De ce? Pentru că dacă eu mă apuc să fac procesul ăsta de a mă cunoaște, Domne, cu adevărat, că eu sunt așa, o persoană de asta, da, foarte suspusă cumva, sau mă cred cel puțin, și învăț odată ce înseamnă, Domne, care e limita, învăț ce înseamnă reciprocitatea, văd care e realitatea, mă văd că sunt pe defensivă, mă iluminez și cu comportamentele care le-am preluat sau le-am moștenit la ce am văzut acasă și așa. Atunci normal că se face lumină și nu mai stau în prostiile pe care mi le spuneam, blocajul, da, nu mai stau în prostiile astea pe care mi le spuneam că vezi, Doamne, de aia n-am eu, Domne, parte de o relație sănătoasă, pentru că mi-au făcut farmece. Se spulberă toată această, da, poveste obscură pe care mi-am spus-o atâta timp, pentru că mă văd pe mine acum. Pentru că dacă fac procesul și mă cunosc cu adevărat, îmi văd toate gunoaiele și bubele din cap, cum zic, da. De-aia mi se pare o concluzie extraordinar de frumoasă. Pentru unii dintre voi se face lumină multă. În tot întunericul din trecut, scoatem, nu mai băgăm supreș aici. Scoatem la suprafață tot ce urât, Domne, ce e boala sub presiune, da? Scoatem la suprafață tot ceea ce ne-a pângărit relația. Scot la suprafață și distrug tot ceea ce m-a făcut toxic sau mi-a produs toxicitate inclusiv în mine, boală. Dispare tot. Fac curat în mine, în viața mea, în trecutul meu, în prezentul meu. Spulber tot, ca să încep o viață nouă. Iar a doua variantă este, oala sub presiune poate să dea pe din afară, dacă, bineînțeles, dacă aici nu mă auto-evaluez pe mine, nu fac introspecția în mine, o țin pe mea cată una, da? Și sunt eu aia care, Domne, după mine trebuie să mergi, că dacă nu, ești varză în viața asta, sau dacă nu aș fi eu, ai murit dracu de foame. Și aici este unde probabil oala sub presiune, nu cred că e a ta, e a celuilalt, care se satură de manipularea ta, sau mă rog, da? Care se satură de îmbărligături și de posesivitate și de ascuns rahaturile supreș și o să zică un șut în cur, o să-ți dea așa și o să zică du-te tu cu gunoaiele tale și cu ce ai în tine, du-te în altă parte că eu m-am săturat. Și aici cineva refulează și
te trimite. Ai înțeles? Cam asta e ideea. Acum, alegerea e a voastră. Voi știți această imagine de mândrie și de orgoliu, dacă este sănătoasă sau nu, dacă poziția voastră în această poveste este sănătoasă sau nu. Voi alegeți dacă vreți să vedeți sau nu. Concluzia este, concluziile că am dat două sunt cele care sunt. Nu mai am altceva pentru voi. Da, foarte tare etalarea. Vă pup. Ne vedem și ne auzim la comentarii dacă vreți, bineînțeles. Ciao!